Salutare tuturor și bine am găsit la un nou episod din Minecraft Survival și haideți să începem. Am rămas aici, am omorât eu acum din câțiva porcușori, că am uitat să pornesc camera, am uitat să pornesc Fraps-ul, filmarea, eu filmez cu Fraps dacă vreți să știți. Și acum în episodul ăsta mi-am făcut destule de-astea din lemne, așa, parchet cred că e, și vreau să-mi găsesc un loc acum ca să pot să dorm noaptea, să nu mai așa. Și haideți să căutăm. Shit. Vin cu toporul peste voi. Nu, deci mă duc încolo. Crafting table-ul aș vrea, hai cu ăsta. Ia-l, așa. Și vreau să-mi găsesc un loc de campat și să-mi fac măcar fundația la casă. O să fie o casă banală. Să vedeți voi. De ce zic banală? Pentru că vreau măcar să am unde să dorm, să-mi vină ăștia nenorociști ăștia de zombie. Asta vreau să-mi fac momentan, că de altceva nu prea am nevoie și asta e. Haide. Fuck. Hai, mă. Mai am două dări. Hai, mă. Să-ți dă asta. Dacă se audă mouse-ul meu gălăgios, nu vă speriați. Bun. O să las acolo că am de să-l știu. Bun. Îmi stau în cale. Și le omor. Ba, că mi-am făcut jucam înainte, mi-am făcut o lume și n-am găsit deloc oi și, da, zombii tăbărau peste mine, nicio șansă și, uitați câte oi. Pot să-mi fac aici. Hai să sap. Măcar fundația să știu unde... Să știu că oricum asta va fi așa de frumos, apoi o sau să scală locația și că asta o să fie, o să fac mai mult, o să fac și graj, o să fie tare, asta vedeți voi, să vedeți voi. Bun. Opa, asta nu e de bine, să spargem mai repede. Uite, nu vreau să-i spargă dirt-ul. De-aia am zis eu să nu mă grăbesc, să se spargă dirt-ul. Așa, bun, hai să spargem. Da. Așa. Spargem astea și ne facem așa, bun. Aici
Îți sparge repede copul și să ne continuăm treaba. Uite, asta cresc cu mare foc. Curățăm zona asta de... Ia uita-l, ce ai făcut, mă? Zombală, fraier. Bun, asta gata, o să sparg eu mai târziu. Bun, hai să începem, fac casă din astea. Un cub vreau să fie sau nu. Fac 7 cu 5. Adică știu că nu o să-mi ajung. 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. E bine. E bine, 1, 2, 3, 4, 5 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și da, ciudat. Mai și la 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A, da, și a fost altcumva acolo, da. Nasol. Bun. Le-am făcut. E cam mică. E cam mică. E cam mică, fratele meu. Da. La fac mai larg. Noi cu ce le sparg? Cu ăsta, mă, că suntem așa multe spargere repede. Bun, păi și asta sparg. Fac iar, mă. Bun. Hai să luăm toate astea. Păi și cam asta, naiba să fie. Cam atât. Ne, acum e prea mare. Gata, atât, am mâncat atâta. Că eu era prea mică, fratele meu. Și acum pur și simplu mai întind astea. 2 1, 2 și aici cred că fac la fel. Gata, mă, am făcut casa. Fundația. Da, băi, hopa. O ușă, că am uitat cum se face. Crafting table-ul jos. Una așa. Și cum am uitat cum se face o ușă. Bețe, știu că bețe, multe bețe. Nu? Cum arată, mă, o ușă? Aha. Astea scările. Ușa cum naiba o fac, că am uitat. Gata, știu. Sau asta scările, de nou. De nou, frate, ia. Doamne, ce-i cu mine? Păi așa arată o ușă. Nu. Nu mai înțeleg nimic. O să fac în episodul viitor să mă uit și eu. Așa cum să faci, că e de eroare. Bun. Las că pun așa în continuare de asta. Și împreună hai să sparg ăsta. Bă, trece aici și tu trece aici. Bun, ăsta.
Și o să pun în casă încolo, deci haideți, bom. Cât de mare vrea să fie, cred că 3 de astea, 3 sau 4. Opa, aici. Nu mai am. Am de asta. Am terminat cu de asta. Arată nasol. O să folosesc la altceva asta. Bun. Și este în casa și ăsta a fost episodul. Dacă... luăm mâncare, bă. Mănânc și eu ceva. Așa, mă, de ăsta, mă, trebuie mie. Și mai trebuie destul. M-am apucat ca prostul cu aia să fac. Că dacă făceam cu de-aia la altă, mai aveam lemne o groază. Dar las că pe aia o să folosesc, pe de-asta o să folosesc la altceva. O să-mi fac eu o fortăreață. Fac alături, nu-i problemă ceva. Și o să joc și co-op, adică în LAN. Așa, ajunge din 19 lemn. Că trece timpul așa, iurea, așa și așa. Bun. Și 4 și 12. Atât vreau. Bun. Ce genial sunt, mă. Bun. Ok. Bun. Hai, mă! Așa. E mie să nu... Bun. Bun. Da, excelent! Ce greșeală. Spun așa. Intru, mă? Da, și problema e că nu știu cum să fac de alea de acoperiș, dar... Las că facem, noi improvizăm noi cu ceva. Bun. Am să le unesc, gata. Bă, pe că ajunge, eu am zis micuță. E acum. Nu, stau prea îngust, mă, încă un etaj, mă. Bă, hai să fac o scară, tătii. Aoleu, ce mă chinui să fac, fratele meleu. Gata, atât, ajunge. În cazul... Așa. Și... încă un etaj. Avem destule. Ne ajunge. Dacă nu mai merge și spargem. Că nu-i bai. Se face noapte.
Doamne, ce am putut să fac? Dar nu mai am. Hai mă, că e bătaie de joc chestia asta. Cum? Bun. Vedeți ce nob sunt? Ha ha ha, n-am. Mai avem ceva. Bun, deci cam atât cu episodul acesta. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Eu sunt Marius și v-am salutat. Bye!